Bună ziua, doamnelor și domnilor! Credeți că tot ce este la TV sau citiți pe internet este adevărat? Probabil aveți peste 60 de ani. Ca șocant undeva pe pământ, unde în câteva momente vom asista la prima întâlnire dintre om și extraterestru. Doar aici, la emisiunea de 2 bani, avem imagini de la fața locului. Colegul nostru, Ion Minciunescu, se află undeva în Balcani și ne transmite live uimitorul eveniment. Minciunescu, ai legătura. Da, mulțumesc, da, am preluat legătura. Da, suntem aici undeva în Balcani și așteptăm cu miile uimitoare aterizarea extraterestrilor, care pot sosi în orice secundă. După cum s-a zvonit în ultimele luni, zvon luat de pe un site de socializare și distribuit în masă. Să fie adevărat sau fals, vom aștepta să vedem ce o să se întâmple. 1 hour later. Two hours later. One eternity later. Adevărat sau fals? Chiar vor extraterestrii să cucerească planeta? Mi se șoptește în cască că a fost doar un fake news. Revenim în studio. Da, am revenit în studio și e senzațional cum milioane de oameni au crezut o știre fără a se documenta. Înainte de a crede o informație, verifică din cel puțin 3 surse. Informațiile care vă sunt prezentate în fiecare zi pot fi exagerate sau chiar false. Nu vă lăsați manipulați sau păcăliți de unele știri. Poate ele au scopul de a-i panica pe oamenii creduli. După cum spun mereu, excesul de zahăr, sare și fake news poate dăuna grav sănătății.